Bună și bine ai venit la al treilea și ultimul meu videoclip din această listă de redare. Dacă exporți sau plănuiești să exporți în Ucraina, atunci chiar dacă nu ești responsabil pentru plata tarifelor sau a altor taxe pe vânzări, va trebui să înțelegi ce sunt acestea. Doar atunci vei putea să apreciezi dacă bunurile tale sunt competitive ca preț pe piața ucraineană. Ucraina impune mai multe taxe și impozite asupra bunurilor importate, tarife de import, accize, taxă pe valoarea adăugată. În plus, importurile în Ucraina sunt supuse unor taxe de procesare vamală, unei taxe unificate pentru vehiculele care trec granițele Ucrainei și unor taxe portuare. În această prezentare vom analiza acordurile de liber schimb ale Ucrainei, tarifele medii și taxa pe valoarea adăugată. De asemenea, trebuie să reții că importurile în Ucraina sunt supuse unor taxe de procesare vamală, unei taxe unificate pentru vehiculele care trec granițele Ucrainei și unor taxe portoare. Ar trebui să verifici la expeditorul tău de mărfuri care sunt costurile relevante ce se vor aplica transporturilor tale. Mai mult, pentru răspunsuri precise la situația ta, ar trebui să consulți expeditorul tău de mărfuri, un contabil ucrainean sau serviciul vamal ucrainean. Linkul este afișat în descrierea de mai jos. Bine, să vedem unde are Ucraina acorduri de liber schimb. În prezent, Ucraina are 18 acorduri de liber schimb care acoperă 46 de țări. Acestea includ UE, Marea Britanie, EFTA, Canada, Israel și, după cum puteți vedea aici, Muntenegru, Macedonia, Georgia, Azerbaidjan, Uzbekistan, Tajikistan și Turkmenistan. În plus, merită menționat că indicele de deschidere economică mondială al Ucrainei este de 90% și în creștere. Acest indice este o măsură a gradului de deschidere a unei economii față de comerțul și investițiile internaționale. Se calculează prin împărțirea comerțului total al unei țări, exporturi plus importuri, la produsul intern brut al acesteia. Un indice mai ridicat indică un grad mai mare de deschidere economică. Totuși, acest lucru nu înseamnă că nu există tarife vamale. Ele există. Le vom analiza pe acestea pe următorul slide. Așa cum am menționat, există tarife vamale aplicabile unor importuri. Pentru produsele agricole, rata medie a tarifelor aplicate este de 8,7%. Pentru produsele industriale, rata medie aplicată este acum de 3,6%. Pentru a vedea dacă exporturile dumneavoastră ar fi supuse acestor tarife, ar trebui să verificați cu expeditorul de mărfuri sau cu serviciul vamal ucrainean. Linkul către serviciul vamal este inclus în descrierea de mai jos. Este posibil ca tarifele să nu fie aplicabile pentru țara dumneavoastră. Totuși, după cum vom vedea pe următorul slide, este posibil să nu scăpați de taxa pe valoare adăugată ucraineană. Așa cum este prezentat aici, Ucraina are 4 cote de taxă pe valoare adăugată. 20% se aplică majorității tranzacțiilor, 14% se aplică anumitor produse agricole, 7% se aplică medicamentelor eligibile, bunurilor medicale și anumitor servicii specifice, iar 0% se aplică exporturilor, transportului internațional și altor servicii specifice. Trebuie să rețineți că serviciile digitale B2C către clienți din Ucraina, furnizate de nerezidenți, sunt supuse cotei de 20%. Cu excepția cazului în care există o scutire. Tranzacțiile care nu sunt supuse taxei pe valoare adăugată includ valorile mobiliare, cesiunea de creanțe și anumite tranzacții de leasing, precum și serviciile de tranzit și proiectele de asistență tehnică internațională. Există, de asemenea, scutiri specifice de TVA legate de legea marțială, așa cum am explicat în videoclipul Considerații juridice, bancare și fiscale din Ucraina. Există scutiri de la tarife și taxa pe valoare adăugată în anumite condiții, de obicei legate de programul Rebuild Ukraine. Pentru informații mai detaliate, ar trebui să consultați contabilul dumneavoastră din Ucraina sau să contactați ICC Ucraine. Datele noastre de contact sunt afișate mai jos, în descriere. Ei bine, acesta a fost un rezumat rapid al tarifelor și taxei pe valoare adăugată din Ucraina. Vă mulțumesc că ați urmărit acest videoclip, tarifele și taxa pe valoare adăugată din Ucraina.
Sper că vi s-a părut util. Numele meu este Oxana Gund și aștept cu interes să aud de la dumneavoastră. Datele mele de contact se află pe acest slide și în descrierea de mai jos. Aștept cu interes să aud de la dumneavoastră. Între timp, vă doresc mult succes în activitățile dumneavoastră de afaceri cu Ucraina. A fost o plăcere să vă prezint, dar acum îi voi preda cuvântul lui Alexei. Mulțumesc, Oxana, pentru 3 prezentări excepționale. Ai reușit să acoperi subiecte complexe și variate într-un mod clar și concis, astfel încât chiar și eu le-am putut înțelege. Sunt sigur că acum spectatorii se simt mai relaxați în privința mediului legal și fiscal din Ucraina. Aș îndrăzni chiar să spun că vor fi și mai optimiști în privința oportunităților de afaceri de aici. Desigur, aceste prezentări nu pot acoperi toate aspectele detaliate pe care le pot necesita anumite tranzacții și proiecte. Totuși, așa cum spunem mereu, suntem aici să vă ajutăm. Dacă spectatorii au probleme juridice sau fiscale pe care doresc să le discute în detaliu, datele de contact ale Oxanei se află în descrierea de mai jos. Ne-ar ajuta dacă ați apăsa butonul de like și v-ați abona la canalul nostru pentru a fi la curent. Distribuiți acest videoclip și această listă de redare colegilor și contactelor dumneavoastră de afaceri. V-am fi recunoscători. Mai presus de orice, nu uitați, ICC Ucraina și partenerii noștri sunt aici să vă ajute, așa că dacă aveți întrebări, nu ezitați să ne contactați. Așa cum am menționat, prezentările care urmează evidențiază modul în care vă putem ajuta să întâlniți partenerii potriviți pentru a desfășura cu succes comerț cu Ucraina.